Un om a trebuit să rămână la etajul 12 al unei clădiri până la ora 10 seara. Acesta a primit ore suplimentare de la șeful său. După ce a încheiat, a chemat liftul. După ce liftul a ajuns, el a urcat în el. A coborât. Liftul s-a oprit la etajul 7, unde în fața lui a apărut o femeie brunetă, slabă de statură, cu pielea deschisă, părul blond și niște ochi albaștri. Acesta l-a întrebat pe bărbat: "Cobori aici?" "Nu, mulțumesc. Mă duc la parter. Mulțumesc oricum." Bărbatul a coborât la parter și, la ieșirea din clădire, l-a întrebat pe portar cine era această femeie. La care portarul i-a răspuns: "Spui că i-ai văzut doar capul, nu-i așa? Ei bine, ea este fiica managerului. O poveste urâtă. S-a sinucis aruncându-se de la etaj și, în căzătură, s-a izbit cu capul de un balcon de la 7. De asta ei văzut numai capul."